Salut! Vreau să vă prezint astăzi o geantă de laptop de la HP. E vorba de o geantă și un mouse, de fapt. De ce am achiziționat produsul ăsta? Păi l-am achiziționat că vendeam să protejez și laptopul care l-am, că l-am de 2 ani și aproape de 2 ani. Și mereu l-am ținut numai în ghiozdan, l-am zgâriat, Și ce să zic, am zis hai să văd și îmi trebuia și un mouse, că era cam vechi, am zis să iau HP Travel Kit-ul ăsta. După cum vedeți, e sigilat, de ce am venit din oraș, m-am cumpărat. Păi hai să încep cu despachetatul. Mai greu un pic. Așa, asta este geanta HP Travel Kit 16 USB optical, față, lateral, ce include mouse, geantă, manual. Aici despre care nu știu cât de bine se vede. În fine, e vorba despre Protect Your Netbook. Acum zic despre carcasă în sine, despre geantă. Protejează, 2 ani garanție, mouse-ul este cu fir, rezoluție de 1000 dpi, 3 butoane, fără soft, fără nimic, plug and play. Aici este închis cu ceva sigilat. O secundă să iau un cutter. Și în partea asta are. Cum așa. Bun. Deci geanta în sine HP e neagră, material bun, de ținut bine, buzunare multe, fermoar. Ce avem aici? Quick Start Guide. În fine, te arată cum să faci și cum să ții în mână. Carte stufoasă. Nu stau să citesc. Așa. Înăuntru. Am de ținut în delegat să ții mână frumos. Pe umăr. Nu mai e nimic. Mouse-ul. Ia să vedem mouse. Mouse clasic. HP. USB. Mouse. Cam asta e cu tot ce a venit. Asta e laptopul pe care să-l bag în geantă. Ia să vedem cum intră. În fine, trebuie să-l bag aici. Intră perfect. 16 inch. Mai bine. Cam asta a fost unboxing-ul la HP Travel Essential Kit, knob case și USB Optical Wired Mouse. Salut!